momentul de față avem anunțate, urmează disponibilizări, dar în jur de 90 de persoane. Colective sau? Da, două disponibilizări colective. La ce profile? În construcții. Două firme de construcții? Da, da. Este logic și, în general, construcțiile, domeniul construcțiilor au reînceput să facă concedierile pe timp de iarnă, fiindcă au trecut de perioada 2007-2008, când tot așa, pe perioada de iarnă, existau lucrările, dar au avut surpriza ca în februarie, martie, aprilie, când reluau lucrările, să nu mai aibă persoanele. Fiindcă, fiind în construcții, mergea foarte bine construcția în exterior, în Europa, și atunci plecau din țară și lucrau în străinătate. De la 1 decembrie vor opera disponibilizările. Da, în cursul lunii decembrie. Dar cum? Va fi un fel de șomaj tehnic? În sensul că îi recheamă? Nu mai există șomaj tehnic, mă rog. Dar conform legislației, dacă reînființează locuri de muncă, locurile de muncă sunt obligați să cheme persoanele care au fost disponibilizate. Iar dacă înființează acele posturi în martie, pot primi subvenții? Nu, fiindcă conform legislației nu trebuie să fie avut raportul de muncă cu angajatorul în ultimii 2 ani de zile. Construcții civile, construcții industriale, ce fel de construcții? În general, CAE nu este construcții. Dar din Bistrița sau din județ? Din județ. Cele